Adi Cristescu, soțul. Mădălina Bălan, amanta. Adică tu. Adică veniți eu mai repede dintr-o delegație și surprindeți în pat cum reacționați. Adică eu sunt nevasta ta, dar e adevărat, mi se pare normal, vreau și eu hormon tiner. Adică n-am înțeles de ce numai bărbații au dreptul să umble cu fetițe. Adică și noi putem să... Deci eu vă surprind pe în voi. Pat, cu, da, în pat, pe canapea. Pe canapea, da? Pe canapea, să vă fac hai loc hai aici. Mi-e rău. Ei, dar nu trebuie neapărat, vă rog, da, nu, că nici măcar nu mi-i mă... Stați acolo, adică... Bun. Așa. Ce faci acolo? Victor, da? Ție nu te rușine? Nu, ce? Nu vreți să luăm o dată? Nu ți-e rușine? Ce să vă... Eu? Dar ce am făcut? Stai, da, cine e doamna? Cine e doamna? Stai puțin, eu nu știu cine Victor, este cine ea. Victor, cine e doamna? Victor, cine e Victor? Stai păi puțin. Da. Victor, pe cuvântul meu de onoare că nu știu cine doamne, este această domnișoară. Doamne, cine sunteți? Eu sunt iubita lui oficială. Mă bucur să vă cunosc, Mădălina Bălan, numele meu. Dumneavoastră? Eu sunt soția lui oficială. Cum soția? Așa este, ea e soția. Ești însurat? Da. Păi am văzut-o numai la televizor, să știi că nu. Băi, Victor, ești însurat? Păi nu mi-ai zis că nu ești însurat, nu vă trebuia să mă prezinți părinților tăi. Ce Victor, mă, săptămâna viitoare ne-ai zis tu duminică că mă prezinți? Stai puțin. Iubita mea, ce s-a întâmplat? Stai puțin, ce s-a întâmplat? Păi e nevastă ta, asta e nevastă ta. Tu te uiți, păi tu te uiți, mă, la mine cum arăt, ce asta e nevastă ta? Păi da, sigur că tu ești iubita mea, nu știu cine este doamna asta. Da, cine e fătuca asta, da, pe parcă e îmbrăcată. Doamna, doamna, vedeți că nu vă recunoaște. Vă rog frumos, este iubita mea, nu știu cine sunteți dumneavoastră, nu m-am văzut în viața mea. Vă rog frumos. Băi, tu ce faci aici? Puțin respect. Îți dau eu ție respect în dată. Ce s-a întâmplat? Că, măi, ce s-a întâmplat? Ăsta-i băiatul meu și da, își permite să aducă în casă. Dar stai puțin, ce am zis eu adineauri? Scuză-mă puțin. Repete-mi ce am spus eu adineauri acum. Nu, nu înțeleg nimic. Cine sunteți? Sunteți nevastă sau nu sunteți nevastă? Dacă eu sunt iubita lui oficial. Eu sunt mama lui. Păi și de ce ai spus că ai nevastă ta? Uite așa ca să te induc în oroare. E viitoarea mea soacră. Mă stai puțin, doamna, stai, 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 stai. Nu cred că o să fiu viitoarea ta soacră, pentru că nu-mi placi deloc. Da, deloc, înțelegi? Păi, știi de ce nu-mi placi? Pentru că ești rujată prea tare. Și ce înseamnă, domnule, generația asta? Ce înseamnă că e îmbrăcată, doamnă, așa? Da, puneți-vă în locul meu. Dumneavoastră, cum ați fi reacționat dacă eu l-aș văzut pe iubitul meu cu și mi-ar fi spus că este căsătorit? Mădălina, cum aș fi reacționat? Păi, dragă, el a știut ce spune pentru că a zis că este căsătorit ca să scape de tine. Mamă, pe urmă este să mă prezint a 66-a fată care pică testul ăsta. Nu crezi că ar trebui să schimbăm? Nu crezi că ar trebui să facem ceva? Cum așa? Deci eu nu m-am mai însor niciodată. A 66-a fată? Deci tu nu ești un băiat serios. Păi da, n-ai relații serioase. Adică... Asta este un test pe la care supunem toate fetele pe care eu mă văd. Tu ești nebun cum să aduci pe maică ta sau zici că e nevastă ta? Tu ești nebun? Deci nu mai gata, ai picat testul și tu ce să fac? O să rămân oricum nesurat. Mai rămân cu tine. Aia e. Oricum s-a terminat relația, nu mai vreau să fiu cu tine. Pa, la revedere. Mamă, ce facem? Unde mai căutăm? Mamă, dăm lasă, un anunț la mica publicitate? Lasă că-ți găsesc eu, Doamne, o fată. Ajută. Deși este foarte greu în zilele de astăzi să găsești o fată serioasă, cu minte. Nu mă așa este asta. Serioasă, cu minte? Eu sunt asta! Aia, Mădălina, mamă. Mulțumim tare, cum a fost? Da, a fost foarte bine. Știi, pe urmă mi-am dat seama că era... adică... Prea urca nevastă, nu? Să fiu nevastă, așa că am preferat să-i fiu mămică. Telespectatorii noștri sunt prietenii noștri, așadar le mulțumim tare mult că au fost și în această duminică alături de noi. Stai puțin că fac și eu extra la emisiunea aceasta. Vă mulțumim tare mult că ați fost alături de noi. Ne vedem duminica viitoare.